Ok. Vă salut și bine v-am regăsit. Astăzi vom face niște baguri. Suntem alături de Daniescu, prietenul meu. Să vă abonați și la el, aveți linkul în descriere. Dar vezi că am dat drumul la filmare. O să spun linkul din descriere. Canalul. Mulțumesc. Cu plăcere. Deci, Nu spui când pot să vorbesc. da, doar să faci mapa. Ca să ne jucăm pe ea. Până atunci, ca să nu vă mai plictisesc, o să-i dau pe Brawl TV să vedeți. Dani, să-mi zici când termini. Ca să ieși din asta. Gata. Ok. Ce brawler să-mi iau? Ce vrei tu. Dar să își încarci ultima dată repede. Da. Vreau un Frank. Eu îl iau pe Mortis. Da, ia Frank, că ne întorcăm mai repede. Ah, ok. Ok, și ia cea Zoldia Star Power ca să ai viață. Vrem să ne dăm. Gadgetul nu prea te ajută ăla. Știi pentru ce e bun? Să nu te împingă, cum ar fi dacă se bagă un șel în tine, tu îl dai repede și când ești de ultima dată nu te împinge. Faci melodii. Hai, trage în mine. Trage, Vlad. Așa. Hai, dă tu Gata. primul. În poarta asta? Asta, ok. Da, în asta, unde sunt eu, asta e poartă. Hai, stai că... Ai pornit filmarea. Da, de mult. E, gold. Când ești cu Mortis și când ești... Tu trebuia să luăm Mortis. Sta- Du-te în poartă. Da, că Mortis... Mortis e altceva. Da. Hai că n-ai prevăzut-o. Ce frumos. Cum e rândul meu. Da, deci un Mortis ne-ar trebui. În ce parte să stau? Wow, ce frumos era să da. Uai, ce frumos. Hai că îi învățăm pe abonații. Îi învățăm pe abonați cum să dă. Stai că Exact. mi iau pe Mortis. Și ia gadgetul 2. Stai puțin că mi-l bag acum. Îți dai și după aia tragi în mine, ți te fac cu lovituri. Da. Stai mă că mă omori. Ce ai făcut, N-am bă? să fac cu mine. Stai mă că... Deci Hai. tu dai Hai, primul. Hai. Încarcă-ți ultima dată sau ai încărcat-o. Gata. Încarcă-ți-o. Trage în mine. Încă una, așa. Acum du-te în poartă și apără.
Să vedem pe unde dă Dani Vezi ies. că cu Mortis facem faze, da? Da. O! Aaaa, bă, mai fenta cu totul. Stai, mă, nu mai trage, mă. Da, stai că nu te omor, stai. Vino aici, pregătește-te. Stai că-ți mai dau acum un hit. Și gata. Hai. Ce faci? Dai la fel ca mine? Ce ai făcut? Dar asta nu e corect, frate. Da, știu. Vrei să mă bag și eu așa? Ce? De la fel mă bag și... Da, știu. 2-1. Iar, dar acum, dacă ne apropiem de poartă, să stăm, dacă ne apropiem să nu dăm direct de poartă, știi? Păi, eu zice să nu ne mai apropiem așa de poartă, știi? Hai, dă și tu în mine. Dar stai să te regenerezi. Ok. Trage în mine. Cam așa. Bun, deci, de acolo tragem, de acum înainte. Stai să mă gândesc cum să dau. Da. E, pot să mă... Hopa, stai că mi-a botul. Dacă e, pot să fac cum am făcut cu golul ăla, să mă duc în față. Nu, că n-avem voie, acum nu mai avem voie să mergem în față. Bine. Fac. Fugi. Oh, am zis că... Ai grijă, mă, că mor. Știu, las că știu cât HP ai. Da. Ok. Deci de aici. Ai sărit în te-a greșit. Nu, m-am dat în... că mi se încărca hitul lung. Hai aici. Stai puțin să... Da. Aș prefera să-mi dau dono distru după meciul ăsta, că poate ne invită cineva și doar noi doi facem Da, asta. uite, vezi, uite cineva la noi. Da, cred că King ăla. Oh, ce aproape! Ok, și acum ultima fază să vedem. Ți-e frică? Ți-e frică, Dani? Oi, era aproape să te păcălesc, Dani. Aici am dat gol, gata, s-a dus meciul, să știi. Trebuie să mă încarc, opa. Aoleu, așa. Bun. Fac repede, da? 3, 2, 1, șut! Ce mai păcălit! Dar nimeni n-are cum să ne invite, că suntem full. Da, adevărat. Mai dăm și pe altă mapă să încercăm așa? Pe altele? Da. Ok, pe care mapă vrei? De Brawl Ball. Alege tu. Stai să caut una. La care să putem să facem faze. Opa, stai că am dat pe asta din greșeală. Mă uitam. Stai, caut acum. Stai, nu asta. Te că sunt câteva mape de Brawl Ball. Asta e bună? Ia. Da. Ok. Da, Mortis. Aoleu, am lăsat bun. Ai lăsat boții? Nu nimica. Eu contra tine. Bine, hai, jucăm așa. Opa, am bo. Ce noroc pe mine. Da? Hai, nu. Nu. Bate-mă. Bate-mă. Pa! Te-am dat gol fără să vreau.
mingea la mine. Nu! Nu! Bă, dar pare că și boții fac niște scheme. Bine, sunt la boți. Boți. Daniescu 1-1. Faci o schemă. Bă, trebuia să-mi iau gadgetul 1. Eu pe ăla l-am luat. Dar ăsta e bun, încă îți mai dau un hit în plus. Hai, o fază. Da. N-am făcut. Da, Hai să... a fost și 1-0 pentru tine. Fără boți. I-am oprit. Perfect. Bun, și ce facem pe mapa asta? Luptăm. Bă, ce gol. Ce gol simpluț. Te-am văzut pe unde vii. Pe partea asta, da. Mamă. Gol. Wow, să vezi că am ultimat, stai. Dani, ai văzut ce intro mi-am pus la canal? Ai văzut? N-am văzut. Hai, bravo. Nu. Iar am greșit. Aceeași fază greșit. Ce ai făcut, Dani? Deci mi-ai dat-o. Bă, te-am bătut, mă, nu pot Pe să... mapa asta. Stai puțin că... Vezi că ies... E acolo. Vezi că ies puțin. Da, am văzut că ai ieșit. Jucăm pe mapele mele acum, ești tu. Luăm colt. Cu ghiștul al doilea. Da. Deci fii atent că am mapă făcută de mine, dar să știi că este puțin copiată. Da, e bună. De la Mihai am copiat-o. Ok, ce brawler luăm? Hai, B. Luăm B. Nu. Păi, Sau B. Hai să luăm. După ce brawler vrem noi? ok. Stai să opresc boții. Și după o să jucăm pe o mapă. Deci după o să jucăm pe o mapă surpriză. Pe mapa asta, cum e deschisă, știi că nu are mulți pereți, merg brawler de distanță. Da. E puțin Unde ai venit? Poftim? Unde ai venit? Nu știu nici eu, bă, de unde am venit, dar am venit. Ah, da. E puțin copiată mapa, dar am vrut și eu să am una de 1v1. Bă, dar ce... Dani, tu nu mai știi să joci sau? Ce s-a întâmplat, bă, Dani? Ce mă tot încurcă. E, doamne, ghici, tu star power-ul pe colt. Îi dă viteză. Ce ai făcut? Nu! Nu, Dani! Unde ești? Dani, Ce ai făcut, Bobița? ție... Mai știi vorba, ce ai făcut, Bobița? Da. Da, o știu. Dani, ce ai făcut? Tu ce ai făcut? Da, ce-am făcut? Mai bătu, mă. Dar nu contează cum începi, contează cum termini un meci, știi? Da, am o întrebare. A cui videoclipuri îți plac mai mult, ale mele sau al lui Bogda? Ale tale. Mersi. Ia și tu faci videoclipuri. Fain, dar nu știu cum nu reușești să faci 30 de abonați.
fac eu încet. Da, deci fii atent. Deci, acum o să jucăm o mapă care se numește Geavați ascunselea. Sunt numai tu fișuri. Ah, da, știu. Cine ia apă? Și cine Mortis? Ia tu, Mortis, deci prind eu primul după tu. Da, știu. Da, după aia iau eu boss. Știu cum se joacă. Că eu am vorbit cu Radu și mi-a zis, Am văzut că o jucai cu Radu, da. i-am zis lui că de mapă, că trebuie să facem o mapă. De la Paura. Stai că n-am power up-uri, nu. Nu te duci. Că nu avem power up-uri aici. Bun, deci... Da, dar nici tu mai ai Among Us. Mi-l dezinstalez. Bă, deci am găsit o chestie cu Among Us modat. M-am jucat cu Bogda, e super tare. Da, știu, da, dezinstalez de aplicația aia. E fain. Skeld.net cu polițiștii. Polițiștii e super nice. Bă, Dani, nu te găsesc, mă. Cauți unde trebuie. Știu. Dar trebuie neapărat să mă omor. Păi nu mai știu cum se joacă. Da, trebuie să te omor. Și dacă fug, trebuie neapărat să mă omor, să înțeleg. Dacă mă vezi, nu Dacă... pot să fug. Da, trebuie să te omor direct. Mă gândesc că o să mai fi aici, că o să mă sperii. Bă, da, nici Star Power-ul ăsta nu mă ajută, mă. Că nu... Dar luat pe primul, nu? Da, la care văd bine. Ok. Dar nu te găsesc, mă. Dacă sunt ascuns bine. Adevărat. Te-am găsit! Da! Ce mai, mă? Ce faci, mă? Nu mai fugi, mă. Păi... Mai Ce faci? Acum tu prinzi asta, bă, iau eu Mortis. Ok. Mortis. Da, mă, fain episod. Ok, fugi. Deci, fii atent, deci trebuie să sar pe rampa asta. Deci acum sunt în mijloc. Gata, acum trebuie să mă găsesc. Păi de ce zici? Acum eu mă duc în mijloc, să știi. Am zis? Da, am dat de gol. Fugi, Vlade! M-ai găsit? Nu te-am văzut. Nici nu știu unde e mijlocul, că sunt numai boost. Exact. Bă, dar știi ce amuzant sunt clipurile lui Bogdan, l-ai văzut? Cu Humaflet. Mă știu episodul ăla cu Humaflet în care s-a auzit doamna cu ăsta, cu nu mai știu cu cine s-au auzit, mai știi? Bă, deci ăla n-a mai putut să râd. Dar tu pe câte dispozitive ai ăsta, contul tău de YouTube? Hello. Ai pe tabletă contul? Nu, numai pe telefon. Păi n-aveai și pe tabletă. Nu, Radu are pe telefon. Și cu Bogdan. Fii atent, nu te mișca. Minele sunt în jurul tău. Hai, încă una. Bun. Dani, dă-mi fă-mi prezintă acum. Deci fă-mi prezintă acum să văd ceva. Intră pe YouTube puțin, deci prezintă. Și intră pe YouTube. Intră pe YouTube să vedem. Ce vrei să vezi? Hai să vedem ceva.
abonamentele mele? Asta da, voiam să le aflu. Cine ești m-a abonat? Mădălin, ăsta care mai construiește. Bogdanio. Mihai. Eu. Bă, nu mai... Și mai am aici, uite, sunt la Radu, la Betty, la Vero. La Damian. La Damian am văzut că ești abonat. Și la mine, mă, ești la Roblox. Îți place cum mi-am pus numele? Aha. Și mi-am pus și poză cu crău. Bine, poza aia se potrivea, cred că dacă aveai și brawlerul. Da, era tare, da. Mi-am pus și eu așa. Dar tu cu ce aplicații mai editezi în afară de Viva Video și InShot? Cu mai Movi, aia care editează Mihai. A, o știu. Cel mai nou cu aia editez. Bă, da, InShot e number one, e un fel de My Movie, știi? Îmi place foarte, foarte mult. Ok. Mai dau un match. Stai că acum jucam cu ultima mapă, mai aveam una, dar n-am chef să jucăm pe aia. Uite-te să vezi ce scrie măcar. La mulți ani. Da, mapa asta pe care o să joci de ziua ta. De unde știi, mă? Păi n-ai pus video. Da, și l-ai văzut când mi-am confecționat. La mulți ani, Vlad. Tare. Fain. Da. Ok, asta este ultima mapă și cam acesta ar fi episodul. Și după aia vreau să arăt și mapele mele, neapărat. Bine. O să arătăm și... Păi da, uite-te și tu ce artificii faci ăsta, mă. Deci, uite-te, fii atent. Nu mă omorâ, fii atent, deci. Nu te omor, cum să te omor? Deci stai puțin să mergem într-o zonă cu mulți de ăștia. Stai că îmi dau gadget-ul să te dai să nu te omor. Deci 3, 2, 1. Ua, ce mai scăt la HP. Da. Tare. Dă gadget-ul. Stai, aici. Acum. Mai ai un gadget. Nu, s-au terminat. Terminat? Opa, I'm sorry. Bă, ce dai mă de mine? Hai să ne batem. Ne bate. Ai omorât. Gigi. Acum jucăm pe mapele tale. Da. Dani, mai știi cum a zis Mihai atunci? Că pentru copii distruși apăsați asta 2. Bă, da, bă, deci n-am mai putut de râs. Bine, mapele astea. Bă, ești nebun? Ua, de când am făcut-o pe asta? Bă, Dani, dă-le lui Mădălin, bă! Dar n-am mai făcut live-uri cu chestiile astea. Bro, dă-le, deci să le dai lui Mădălin ca number one, Dani. Bine, pe asta m-am făcut eu. Bine, hai să jucăm întâi pe asta, după jucăm pe mapele number one. Opresc votul sau... Da, oprește, ca să jucăm noi. Bă, deci abia aștept să joc pe toate mapele așa faine. Hai să vedem. Dă-le, bă, lui Mădălin, mă, că le... Nu mai făcut live-uri, asta e nașpa, că n-am mai Da, asta e super nașpa. Ce faci, mă, să lângă tine? Nu mă bate, nu mă bate, nu mă bate. Nu ne omorâm. Iar m-a scos de pe Brawl. M-a scos de pe Brawl. Stai, Dani, că m-a scos de pe Brawl. Ce-ți faci? M-a scos de pe Brawl, zic. Da. Te-a luat botul? Da, uite, ești offline. Stai că revin acum. Hai să jucăm acum pe altă mapă. Pe mapa aia number one. Asta? Da, e ceva fantastic.
Deci pe toate mapele care le ai tu jucăm. În afară de aia care ai jucat deja. Bine. Mai am una în care faci tricuri cu bradul. Deci ăsta e Bradu? Asta e un cadou, nu? Deschide cadou. Hai să ne urcăm în brad. Vii? Da. Nu mai pot să te stai când dau ghezi tu ca să poți să urc. Fii atent cum urc. Ui! Bun. Distrug steaua. Bă, nu steaua, bă. Bă, nu rupe steaua. Bă, nu mai dă mine. Deci acum pe toate jucam. Deci asta a fost prima. Na, super tare. Doamne, stai, asta am fost. Asta. Da. Snowman. Asta este... E faină mapa asta. Și facem iar. Ia Dynamite. Ok. Vreau să fac și cu Star Power 1. Da? Dar stai puțin că nu-l găsesc. Deci, bă, uite-l aici. Deci cu Star Power 1. Ăla cu racheta, cu poză de rachetă. Da, așa. Mi l-am Am oprit luat. boții, da? Da. Ok. Și ne încărcăm încet ultimată, da? După aia sărim aici. Da, mă, că mă sare. Dă-te la o parte, dă-te la o parte. Nu poți, că trebuie să faci gaură. Nu, bă, nu mi-e și nimic. Ok, dă și tu în mine odată. Tu odată. Așa. Aoleu, hai să mergem de aici. Bă, Nu! hai iar. Iar. Și acum să mergem mai în mijloc. Da. La mână. Da, uite pe aici. Hai pe aici. Să nu mă omori. Nu, că am dat un hit. Dă-și tu în mine, așa. Bă, da, gadgetul ăsta de la Star Power-ul face același lucru. Ok, eu am ultimata. Dă o dată în mine. Ai văzut ce sus a însărit? Da, fiindcă e distanță mare. Stai. Nu ți-am încărcat-o. Opa, stai. Acum dă-mi mine. Ok. Fii atent. Mă dă-ți ultimata, uite, acolo. Unde am zis eu. Acolo, fix acolo. Așa. Și acum, venim aici. Da, merge și pe acolo. Ok, acum mergem pe aici. Sper să meargă, merge. Bă, dar s-a arătat, s-a mai jucat Brawl Stars de ți-a luat skin-uri. Nu ia mai. Ok. Lovește-mă. Ok, dă-te să nu te omor. Că, da. Nu mai merge, bă. Trebuie să dai drept. Pune-te unde am fost eu, așa că e mai aproape. Așa. Dă-l mine. Dă-l mine cu hit-ul. Așa. Fă o gaură acolo. Așa, hai să sărim. Nice. Și acum o să fac o gaură acolo. Am distrus omul de zăpadă, ești nebun. Păi asta și vreau să fac. M-am mai văzut că era să mor. Ce mă? Bă, Dani. Bine, acum jucam pe următoarea mapă. Mai am una. Doar asta mai am. În afară de asta. Păi parcă mai aveai una, nu? În afară de asta nu mai am. Una la solo, n-aveai una la solo, una faină care aveai cu capul ăla de Brawl. Aia nu mai am. Nu mai am. Da, pot să fac eu ușor. Nu, bine, cam acesta a fost episodul. Stai puțin să-mi închid microfonul.
Nu uitați să-i dați un like la episod, să vă abonați la Dani. Și eu am fost Vlad. Și asta a fost.